Mădă și bine v-am găsit la un nou episod din Minecraft. Așa, stați mai puțin că eu mi-am făcut asta. Perfect. Așa, deci eu vreau să fac o casă din TNT, dar am zis că dacă tot am vorbit ieri despre portale, hai să fac azi unul. Și în plus am zis că în episodul de azi voi face un portal. Eu l-am făcut deja, dar ca să fie un fel de model, pentru că eu o să-l mai fac o dată, dar dispar modici, că din cauza ta eu nu mă pot mișca. Of, eu nu mă pot mișca de fel, că merge greu Minecraft, uitați-vă și voi puțin. Ăsta este portalul. Bune, gata. Ăsta este portalul, nu o să intru în el pentru că o să dureze puțin. Că mi se încarcă. Și apoi la întoarcere o să se încarce. Dar nu, hai să intrăm. Vă arăt și vouă cum e în această lume. Este foc pe care l-am făcut eu din greșeală. Cu bricheta intră înapoi. Am intrat prin portal și nu s-a întâmplat nimic. Oh my god, te rog, spune-mi că pot intra înapoi, nu? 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 Nu știu, de data asta s-a încărcat mai repede, ia uite. Și acum se încarcă mai repede, dar înainte se încărca așa greu. Și aici dintr-o dată este noapte, wow, și îmi place că ăsta ține lumină. Vedeți? Ține puțină lumină, mai mult acasă îmi ține, uite. Uitați-vă puțin. Unde mi urăsc când se întâmplă asta, uitați-vă și voi, nu știu unde să merg. Mă enervez tare de tot. Mă col direct. Nu pot să, dacă trebuie să închid ușa, dragă, că dacă nu, nu pot să dorm. Ce? Nu pot dormi decât noaptea? Dar e noapte, ești prost? Cred că trebuie mai construi ceva. Da, dacă am început ceva, trebuie să-l și termin. Și, Doamne, nu știu. Nu, eu vreau să fac doar zi, pentru că nu-mi place noaptea. Nu-mi place noaptea că nu prea văd. Nu că nu văd, dacă mă duc în depărtare, mai departe de casă, nu se vede nimic. Acum am lumină, dar de la casă. Hai mă, mergi înainte, mergi așa. Mamă, ce greu merge Minecraft-ul. Ia, stai că fac așa la vreală și cred că gata. Că vreau să facă zi, hai. Îmi pun un pat afară, dar mai că... Ce mai da? Cred că o să vă arăt cum se face un portal așa. Bine, nu o să-l mai construiesc încă o dată, pentru că durează ceva. Nu durează mult, că... Asta, uite, am făcut două, hai că ăla e mai aproape, parcă, da. Uite, uitați, deci. Luați cărbuni. Așa. Luați cărbuni. Și puneți câte 4, deci aici jos. 1, 2, 3, 4. Oh, 4. De sus, 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2. Ăsta îl șterg. 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3 și 4.
Și apoi luăm luăm bricheta. Stați să vă arăt. Uitați, eu acum o să pun aici un ăsta. Și ce îmi dă ăsta? Bine, că nu trebuie să fac de 2 ori, dar eu am făcut de 2 ori că nu. Vedeți? Și aici. Și mi-am făcut 2 portale. Mi-am făcut 2 portale așa. Da, foarte ciudat. Acum cum intru înapoi, vreau să intru înapoi, hai intră. Așa. Și mă merg greu căci sunt... Uitați cum stau, stați să vă arăt, cred că stau. Am stat. Uitați cum am stat. Mulțumesc. Vedeți? I can't play. E o melodie la TV. Oh, am intrat iar în portal. Bă, nu mai merge portalul. Nu mai merge portalul, bă, ești nebun? Nu mai merge portalul și eu cum... Oh, ce bine. Credeam că mi s-a... Nu mai merge portalul, că dacă nu mai mergea, era grav, pentru că... Nu, gata. O să pun puțin pe stop. Așa, am revenit. Ok. V-am arătat cum se face și un portal. Și acum să facem ceva din TNT. Și scuze că pun încă o dată pauză. Am revenit. Nu am mai pus, n-am mai făcut o casă pentru că eram destul aproape de casa care am făcut eu. Și am pus așa la vrăjeală, știu că sunt multe, dar... Nebunie totală. Și ăsta a găurit oceanul. Ia uite cum a găurit oceanul. Doamne. Ce ciudat a fost, în fine. Uite aici mi-a murit câine. Doamne, stai ca să fie mai dramatic. Punem lumânări. Așa. Ulu. Așa. Păi și cred că atât o să fie episodul de azi. Dacă v-a plăcut, nu uitați să apăsați butonul de like și ne vedem data viitoare. Pa, pa!